Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cine controlează cerul tău? Cine controlează atmosfera sau atmosferele? E ca și oamenii putem fi expuși la mai multe atmosfere care influențează viața ta. Revin și spun, lucrurile care se văd sunt făcute de lucrurile care nu se văd. Și un lucru care nu se vede neapărat, dar care influențează viața noastră, este chiar atmosfera. Poți să o iei fizic, dar e la fel de adevărat spiritual. Cine controlează? Cine controlează? Atmosfera sub care trăiești controlează viața ta. Controlează ce vei putea experimenta sau nu. Controlează ce vei putea face sau nu. Ok, sună, cum să spun, nu sună, cum să spun, bine în sensul că fiecare dintre noi vrem să știm că nu, eu fac ce vreau, nu ne place ideea asta că ar fi posibil că cineva să controleze cerul nostru, să controleze atmosfera și atunci să controleze viața noastră. Nu ne place ideea asta și atunci știu că este o idee care am căutat să o combatem. Deci nu e așa. Eu fac de fapt până la urmă ce vreau, nu sunt influențat de nimeni și de nimic. Ok. Poate te ajută să te simți confortabil sau să te simți în siguranță, dar adevărul este următorul. Cine controlează cerul tău, controlează viața ta. Un exemplu, Ilie a controlat cerul sub care trăia Israel, a controlat experiența lor. A închis cerul, au experimentat foamete. Nu pentru că n-au muncit, nu pentru că erau puturoși, pentru că cineva a controlat atmosfera, cerul sub care trăiau. Și acum trăiau anumite lucruri care chiar nu neapărat le vroiau. Cine controlează cerul tău poate să aducă în viața ta anumite lucruri care nu le vrei. Multe lucruri în viața ta, că realizezi asta sau nu, depind de cine controlează cerul tău. Acum, de ce am numit asta cerul tău? Pentru că, în mod normal, Dumnezeu ne dă posibilitate noi să avem o anumită influență, să alegem sub ce gen de cer vrem să trăim. Hai să-ți dau un verset și poate un alt verset, depinde de cât o să-mi permită timpul. Matei 18 cu 18. Adevărat vă spun că orice veți lega pe pământ va fi legat în cer. Și orice veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Vă mai spun iarăși că dacă doi dintre voi se învoiesc pe pământ să ceară un lucru oarecare, le va fi dat de Tatăl meu care este în cer. Căci acolo unde doi sau trei sunt adunate în numele meu și eu sunt în mijlocul
lor. Prin rugăciune putem alege ce se întâmplă în cerul nostru. Putem alege. Îți reamintesc că văduva din Sarepta a trebuit să ia o decizie de ascultare ca să vină în casa ei un alt cer mai puternic decât ce se întâmpla peste toată țara. Un alt cer care a dus belșug. Nu conta că în jurul ei era o mare foamete, dar ea, prin ascultare, a făcut ceva și cerul ei nu mai era cerul sub care erau tuturor. Dar ea a făcut ceva. Domnul Iisus ne spune ce veți lega pe pământ. Dacă doi dintre voi se învoiesc, le va fi dat de Tatăl meu care este în cerul. Da. Unde doi sau trei sunt adunați, sunt în mijlocul lor. Domnul Iisus spunea să ne arată că și noi putem avea posibilitate să alegem sub ce cer vrem să trăim. Să alegem sub ce atmosferă vrem să trăim. De fapt, când zice ce veți lega pe pământ, e dezlegat în cer, ce veți lega pe pământ, vei fi dezlegat în cer. Vedem că Ilie s-a rugat pe pământ, cerul s-a închis. Și atunci, prin rugăciunea lui, a controlat atmosfera. Unele rugăciuni nu le vei face până nu ai anumită lumină. Ca Ilie să se roage să nu plouă, a înțeles importanța atmosferei. A înțeles că, ok, am vorbit, ok, ăștia, poporul ăsta nu vor să audă de Dumnezeu, dar știu cum să le duc pe genunchi. Voi ataca cerul sub care ei trăiesc. Ataca între ghilimele, bineînțeles. O să mă rog și voi controla atmosfera sub care stau ei. Voi să mă rog să fie închis cerul. Și asta va avea un impact în viața lor care le va smeri. Dar ca Elie să se roage așa, a înțeles el cât de important este atmosfera. Gândește-te un pic. De ce, de exemplu, s-a rugat, Doamne, fă să le vină minte la poporul tău, care nici nu mai știe cine este Dumnezeu, ba se duc la starte, ba cu tine, e o confuzie. Ai, Doamne, scoate asta din capul lor. Nu se roagă așa. Se roagă un lucru, atacă atmosfera lor. Sunt oameni din partea cealaltă. Și că când zic din partea cealaltă, adică dușmanii noștri. Uneori tot ceea ce fac este să atace atmosfera ta. E de ajuns. Ei înțeleg când, dacă pot ataca, între ghilimele, cerul sub care stai tu, automat restul vine de la sine. Hai să-ți dau un exemplu. Ai dormit orele care puteai să le dormi ca să fii, din punct de vedere fizic, să ai toată energie când te trezești. Și te trezești. Dar pentru că ți-a venit gândul să te rogi, vine o oboseală pe tine. Acea oboseală nu este naturală. E un spirit care atacă atmosfera ta. Pentru că în acea atmosferă de adormire nu vei fi eficient în rugăciune, chiar dacă te forțezi. Ce de făcut e mai întâi să schimbi atmosfera. Apoi să te rogi. Nu să te rogi
sub o influență unde nu funcționezi normal. Unii dintre voi ați avut experiența asta. Dacă deja sunteți de ceva timp, de exemplu, întors la Dumnezeu, cum sunt unele persoane, vine momentul cuvântului Dumnezeu. Atunci cască și dorm. Atunci le vine somn. Când se termină cuvântul lui Dumnezeu, brusc, s-a dus somnul. Este un atac demonic. Cum să vină somn doar când e vorba de cuvântul lui Dumnezeu? Dar unii, chiar când experimentează asta, nici nu-și dau seama. Ei chiar cred că sunt obosit. Dar nu observă la ce moment a venit oboseala asta. Oare n-am dormit destul? Cum să vină acum? Și cum se termină acest moment important s-a dus? E cineva care a atacat. Cum anumite cupluri care experimentează certurile duminica dimineață. Certurile cele mai intense, înainte să se ducă la biserică. Crezi că este o întâmplare? Nu. E cineva care controlează atmosfera. Care trimite certuri în atmosferă. Dacă Satana, Biblia zice, și Satan a pus în inima lui Iuda gândul salvând pe Iisus, durile poate să pună, poate să inspire anumite gânduri, anumite reacții, anumite mod de a vorbi. Și cel care nu este atent va fi microfonul Satanei. Adică va exprima exact ceea ce s-a trimis în atmosferă. Satana stă de vorba cu Dumnezeu și zice, dacă te atingi de el, sigur te va blestema. Dacă te atingi de sănătatea lui. Iov este lovit și rămâne neprianit. Și vine soția lui și zice, tu tot stai în nepriania ta, blastă-l pe Dumnezeu și mor. Tu crezi că ideea asta a venit de la ea, de la soția lui Iov? Nu. A venit de la Satan. Deși ea nu a fost prezentă la întâlnire unde Satan a zis, dacă te atingi de el, sigur te va blestema. Ea nu a fost acolo. Dar Satan a fost acolo. Și Satan s-a uitat și zice, deși este lovit în sănătatea lui, tot el rămâne neprianit. Ok, și prin cine o să trec? Ca să introduc ceva în atmosfera lui. Ca să văd că nu i-a venit gândul. Hai să-l ajut. Tu, soția lui Iov, spune asta. I-a pus în gând și a fost microfonul Satanei. A exprimat ce Satana gândea. Și nu e prima dată unde se întâmplă în Scriptura asta. Dar Iov a rămas. Da? Deci, sunt influențe, sunt lucruri care se întâmplă dacă nu ai discernământ, să-ți dai seama că nu. Aici este un spirit, aici este ceva care va să controleze atmosfera. Cerul în care stau ei ca să mă ducă într-un loc. Dacă nu-ți dai seama, caz în capcană. Mâine îți dau un alt exemplu. Mă opresc aici astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze.